Preacuvioase Părinte Exar, Preacucernice Părinte Consilier, Preacucernice Părinte Protopo, Preacuvioase Părinte Stare, Preacuvioși și Preacucernici Părinți, onorate oficialități și iubiți frați și surori. În această zi liniștită, când îl sărbătorim pe Sfântul Ioan Iacob, protectorul mănăstirii de la Piatra Craiului, cuvântul meu de învățătură îl intitulez așa: Urmarea lui Hristos prin asceză și nevoie. Dintre mulți părinți duhovnicești pe care Dumnezeu ne-a dăruit, până mai anii trecuți, a trăit și Părintele Petroniu Tănase. El era starețul schitului Prodromul de la Sfântul Munte Atos. Un om deosebit, un om duhovnicesc, aș zice eu, un om cu viață sfântă, a lăsat și cărți frumoase de zidire sufletească. Și una dintre ele se intitulează Icoane smerite. Pentru că în această carte ne întâlnim cu o sumedenie de părinți plăcuți lui Dumnezeu. Și prima icoană smerită din cartea Părintelui Petroniu Tănase este icoana cuviosului Ioan Iacob, Cozernitul, pe care îl prăznuim astăzi. Moldovean de ogârșie, orfan de copii, crescut de bunica Maria în frică de Dumnezeu, dotat, foarte dotat, încât să prefigura că va ajunge un mare învățat. După ce a terminat liceul, le-a lăsat toate și a ascultat de cuvântul Domnului pe care vi l-am citit și pe care îl repet. Oricine voiește să vină după mine, să se repete de sine, să-și ia crucea și să-mi urmeze mie. Și în anul 1933 a intrat la mănăstirea Neamț și s-a făcut călugăr. Zice Părintele Petroniu Tănase că încă de la începutul era un tânăr cu viața sfântă. L-a cunoscut foarte, foarte bine. Dar dorul inimii sale era efectiv de a-L urma pe Domnul Hristos prin asceză și nevoință. De aceea, în 1936, le-a lăsat toate și a plecat la locurile sfinte. 10 ani de zile s-a nevoit la mănăstirea Sfântul Sava, apoi o vreme a fost stareț la schitul Sfântului Ioan Botezătorul de lângă Iordan, iar mai apoi s-a retras în pustia Ozeva. Și acolo s-a nevoit cu post și cu rugăciune și și-a manifestat dragostea lui mare față de Domnul Iisus Hristos. Acum, dacă ar fi să rezumăm duhovnicește viața lui, ne-am folosit de tropar. Și troparul se inspiră din acest verset din Scriptură pe care vi l-am citit. Și zice troparul: întru tine, Părinte, cu o sărtie s-a mântuit cel după chipul lui Hristos. Că luând crucea, ai urmat lui Hristos. Și lucrând, ne-ai învățat să nu ne uităm la trup căci este trecător, ci să avem grijă de suflet, de lucrul cel nemuritor.
pentru aceasta și cu îngerii împreună să bucură Preacuvioase Părinte Ioane, Duhul Tău. El s-a dăruit total lui Dumnezeu. Acum, ca și orice călugăr, numai că el în mod absolut, în mod deosebit, ca și orice călugăr, atunci când și-a asumat voturile monahale, a pornit o luptă aprigă împotriva alor trei patimi dezordonate care ne robesc pe noi oamenii de astăzi. Și cele trei patimi care ne robesc pe noi toți sunt iubirea de avere, iubirea de plăcere și iubirea de mărire. Aleargă vieții oameni zi și noapte să câștige mult. De ce să câștige mult? Ca să-și permită apoi o viață de plăcere. Deci iubirea de avere și iubirea de plăcere covârșește o lume întreagă. Toate viacurile au fost subjugate păcatului, dar acesta mai mult decât celelalte. Iubirea de plăcere este cultivată prin toate mijloacele media. Nu trebuie eu să detaliez. Deci, iubirea de avere, iubirea de plăcere și pe deasupra la toate le pune vârf iubirea de mărire. Vedeți? Câtă luptă este pentru putere. Cât de mult doresc oamenii să ajungă în funcții înalte. Ei, călugări, orice călugăr, când intră în monahism, depune aceste trei voturi, dar Sfântul Ioan Iacob și le-a luat în serios. Și împotriva iubirii de avere, a depus votul sărăcie. A petrecut într-o peșteră la Pozeva. N-a avut nimic. Sărăcie totală. Împotriva iubirii de plăcere, este votul feciorie. O lume tributară, erotismul, îi cuprinde pe mare parte dintre seminii noștri. În această lume, Sfântul Ioan Iacob a depus votul feciorie. Și împotriva iubirii de mărire, a putut ajunge o mare. A depus votul ascultării, călugărul depune votul ascultării, ascultare necondiționată de starețul său și prin starețul său ascultare de Dumnezeu. Aceste trei voturi l-au făcut pe Ioan Iacob să-i urmeze lui Hristos prin asceză și nevoință. Și de aceea am zis că troparul său rezumă foarte bine întreaga lui viață. Întru tine, Părinte, cu o sărtie s-a mântuit cel după timp, că luând crucea, ai urmat lui Hristos și lucrând, adică făcând tu nevoință, învățându-ne pe noi și lucrând. Ne învăța să nu ne uităm la trup că ce este trecător, ci să avem grijă de suflet, de lucrul cel nemuritor. Pentru aceasta și cu îngerii împreună să bucură Preacuvioase Părinte Ioane, Duhul Tău. Asumându-și asceza și nevoința, a suportat toate privațiunile. Nu le știm noi pe toate, le știe numai Bunul Dumnezeu. Dar Sfântul Macarie cel Mare, atunci când, pentru oamenii care încă nu sunt inițiați și nu-și dau seama bine ce înseamnă călugăria, Sfântul Macarie cel Mare scrie câteva lucruri extraordinare. Ele se potrivesc și călugărilor, dar ni se potrivesc și nouă tuturor. Și zice Sfântul Macarie așa: cel ce vrea să-L urmeze pe Hristos, pentru a deveni Fiul al lui Dumnezeu, născându-se din Duh, mai întâi de toate, trebuie să suporte cu bunăvoie și cu răbdare toate relele
ce îl încearcă, ca de pildă bolile trupești, înfruntările și uneltirile ce vin de la oameni, calomniile nevăzuților vrăjmași, providența divină, care rânduiește toate lucrurile cu înțelepciune în vederea binelui, îngăduie asemenea încercări provocate de diverse nenorociri, ca să-i vădească pe cei ce îl iubesc sincer, pe Dumnezeu. Vedeți? Toate își au rațiunea lor. Acum, în Sfânta Scriptură, în Epistola către Galateni, Sfântul Apostol Pavel, care și el în mod absolut l-a urmat pe Hristos, prin asceză, prin nevoință, prin misiune, în Epistola către Galateni, în capitolul 2, versetul 20, zice, referitor la urmarea cu Hristos și la răstignirea împreună cu Hristos, lucrul următor. M-am răstignit împreună cu Hristos și nu mai trăiesc eu, ci Hristos trăiește în mine. Această răstignire, prin asceză și prin nevoință, au rezumat-o părinții într-o imagine foarte, foarte sugestivă. Zic ei, după ce îl urmăm pe Hristos, prin nevoință, prin asceză, și ajungem la capătul drumului, ne răstignim împreună cu El. Și răstignirea noastră pe crucea Domnului Iisus Hristos are loc cu ajutorul alor 4 cuie duhovnicești. Și ele sunt aducerea aminte de moarte, aducerea aminte de judecată, aducerea aminte de rai și aducerea aminte de iad. Aceste 4 realități, dacă sunt în mintea noastră, în sufletul nostru, nu ne permit să trăim oricum, ci așa cum trebuie. Pentru că cel ce își aduce aminte de moarte în toată ziua, își cenzurează și gândurile, și vorbele, și faptele sale. De aceea, Sfântul Antonie cel Mare zice că aducerea aminte de moarte, nemurire ne este. Dar neaducerea aminte de moarte, moarte ne este. Dar nu de moarte trebuie să ne temem, ci de pierderea sufletului. Deci primul cui cu care ne răstignim, prin nevoință, prin asceză, pe crucea lui Hristos, este aducerea aminte de moarte. Al doilea cui este aducerea aminte de judecată. Zice Sfântul Apostol Pavel în Epistola către Evrei, este dat omului odată să moară și după moarte vine judecata. Pentru tot ce am spus, pentru tot ce am făcut, vom fi trași la răspundere. În Evanghelia după Matei, în capitolul 25, putem urmări pe îndelete cum va avea loc această judecată. Și apoi, al treilea cui este raiul și al patrulea este iadul. După ce am murit, după ce suntem judecați, urmează ori raiul, ori iadul. Depinde de noi, de felul în care ne-am trăit viața. Așa că, iubiți frați și surori, Sfântul Ioan Iacov este o icoană smerită a omului care, prin asceză și nevoință, l-a urmat pe Hristos până în capăt și ne-a dat și nouă pildă cum trebuie să-L urmăm pe Domnul Iisus Hristos. El a murit nu de mult, în 1960, și a fost îngropat acolo, în peștera în care s-a și nevoit, în care a și trăit. A fost îngropat acolo, au fost puse peste mormânt câteva scânduri și un pic de pământ. Dar după 20 de ani, în 1980, unii dintre ucenicii lui și-au adus aminte cu drag de el și s-au dus să facă un pelerinaj
Sfânta Mănăstire Josefa. Sosind acolo, l-au rugat pe starețul Amfilohie să meargă cu ei, să aprindă o lumânare la mormântul Sfântului. Cei ce au fost în pelerinaj în Țara Sfântă și ați ajuns și la Mănăstirea Josefa, știți că locul este destul de prăpăstios și arid. Cu greu a fost starețul să meargă, dar până la urmă s-au dus. După ce au ajuns acolo și au aprins o lumânare, ucenicii Sfântului Ioan, Părinte stare, au trecut 20 de ani. Îngăduie să facem mormântul și să ne închinăm la moaștele cuviosului Ioan acolo. Și când au desfăcut mormântul, vă învăduiți că au rămas toți uimiți. Fața era frumoasă, neputreziți trupul și hainele, ca și cum ieri ar fi fost îngropat. Au rămas uimiți, au anunțat Patriarhia din Ierusalim, l-au pus în racă frumoasă, a fost canonizat și acum noi, pelerinii care ajungem în Țara Sfântă, ne putem închina la moaștele Sfântului Ioan Iacov, român de-al nostru, nevoitor în Țara Sfântă și care, prin rugăciunile lui, ne ocrotește pe toți, dar în mod special această mănăstire care este închinată lui. Nu toată lumea înțelege sensul vocației monahale, sensul vieții călugărești. Pentru lumea aceasta care este foarte subrugată iubirii de avere și iubirii de plăcere, erotismului, este de neînțeles ca un tânăr cu minte, așa cum a fost el, luându-și bacalaureatul cu notă maximă, este de neînțeles cum un asemenea tânăr să-și irosească viața într-o mănăstire. Ba mai mult, pe firul acestei rațiuni, în regimul celălalt, în 1959, s-a dat și un decret împotriva mănăstirilor. Călugării tineri erau scoși afară din mănăstire. Pe raționamentul că ar fi pierdător de vreme și ar irosi viața și n-ar contribui la construcția societății socialiste multilaterale dezvoltate. Și în acele împrejurări, Părintele Dumitru Stănescu, marele nostru teolog, a scris un studiu intitulat așa, Sensul vocației monahale, rezumatul studiului. Nici pe departe ca monahul, călugărul să fie un trânda, un pierzător de vreme, un om slăbănoc care a abandonat lupta cu viața, ci dimpotrivă este un bărbat puternic, cavaler al Duhului Sfânt, înrolat în lupta cu rău și pe care cu ajutorul lui Dumnezeu îl biruiește, cavaler al Duhului Sfânt. Iar tăria călugărului, zice Părintele Stăniloae, citându-l pe Sfântul Maxim Mărturisitorul, tăria călugărului este în nevoință și în asceză, că pe măsură ce trupul scade, sufletul crește, se întărește și devine până la urmă biruitor asupra călugărului. E lucrul acesta l-a făcut Sfântul Ioan Iacov, care a avut o putere sufletească mai mare decât a noastră și așa cum zice cântarea, pe care ați auzit-o de mai multe ori, a lăsat țara și neamul și s-a nevoit acolo în pustia Josefei, rugându-se lui Dumnezeu pentru el, pentru biserica noastră și pentru neamul nostru. Sfântul Apostol Pavel, și cu aceasta voi și încheia, în epistola către Efeseni, ne descrie această luptă cavalerească pe care o duc călugării împotriva răului. Și noi argumentăm că
Tocmai în această lume, așa de pecetruită, de senzual, e nevoie de mănăstiri, e nevoie de călugări, e nevoie de rugăciune. Pentru că cine știe ce suflet, când, cum și unde se va întoarce la Hristos. Zice Sfântul Pavel în Epistola către Efeseni, capitolul 7. Îmbrăcați-vă cu toate armele lui Dumnezeu. E vorba de cavalerul Duhului Sfânt, care în mod strălucit este călugărul, da? Și noi, toți creștinii, de fapt, trebuie să fim luptători ai Duhului, cavaleri ai Duhului Sfânt, luptători împotriva răului din lumea aceasta. Îmbrăcați-vă cu toate armele lui Dumnezeu, ca să puteți sta împotriva uneltirilor diavolului. Căci lupta noastră nu este împotriva trupului și a sângelui, ci împotriva începătoriilor, împotriva stăpâniilor, împotriva stăpânitorilor întunericului acestui viac, împotriva duhurilor răutății, care sunt în văzduhuri. Duhuri stau în spatele tuturor relelor din lume. Noi ne necăjim și ne supărăm pe oameni, dar de fapt oamenii sunt mânați la rău de duhurile cele întunecate. Și zice Sfântul Pavel, pentru aceasta, luați toate armele lui Dumnezeu ca să puteți sta împotrivă în ziua cea rea și toate biruindu-le să rămâneți în picioare. Și acum ne spune ce arme trebuie să luăm sau cum ne întrarmăm, cum ne echipăm ca și soldați al lui Hristos, ca și cavaleri al lui Hristos în această luptă. În mod strălucit Sfântul Ioan Iacov s-a îmbrăcat cu armura cea sfântă pe care o pomenește Sfântul Pavel și zice așa: stați de star, având mijlocul vostru tins cu adevărul și îmbrăcându-vă cu platoșa dreptății și încălțați picioarele voastre, gata fiind pentru Evanghelia păcii. În toate luați pavăză credința, cu care veți putea să stingeți toate săgețile cele ardătoare ale materialului. Luați apoi mântuirii și sabia Duhului, care este cuvântul lui Dumnezeu. Faceți în toată vremea în Duhul tot felul de rugăciuni și de cereri. Acesta este cavalerul Duhului Sfânt. Așa s-a echipat Sfântul Ioan Iacov în lupta cu răul. Așa a fost el, următor al lui Hristos, prin asceză și nevoință și chipul lui smerit, icoana lui smerită, cum o numește Părintele Petroniu Tănase. Astăzi ne inspiră și pe noi să încercăm să ne lepădăm de noi înșine, să-i urmăm lui Hristos ca să ajungem acolo unde a ajuns Sfântul Ioan Iacov. Amin.